Trolol! Salutare, bine m-am găsit la un nou canal. Adică, ce zic eu, nou canal. Da. Astăzi o să facem un film Elio și sper că să vă placă și nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă o să vă placă sau nu. Și să trecem la treabă. Frate, dar ce mă plictisesc, bă, a trebuit să fac și eu ceva. Știu, mă duc în castel. Dar n-am un castel, ce bă. Ce e asta? Dificatul ăsta, nu. Hai, n-am avut. Oh my god, ce călduit. Tronuri. Păi sigur că sunt dracul, bă. Aici am, cred că e nu, e o sală de... Ce porui, bă. Din nou lasă cineva laptopul pornit. Le zic de 1000 de ori să nu lase. Ce-o fi aici? Batsman. Aici e locul anticadru. Elio și zice că n-am voie, dacă nu-i treaba ei că am voie, eu orice vreau eu. Și asta? Anticus Arad. Anticus Vitezus. Bun, ne-am invocat niște vrăji care nici nu le vreau. Dar ce în pui mi mă ajută prostiile ele? Aia nu-i cuvete și ce prostie ave, ce cat. Cinema. Vreau să punem filmul. Bă, da, ca de obicei, mereu ador. Mereu mă spun în WC. Pute! Nu sunt un prinț cu manie. Adică... Alor. Cartea asta o să cheamă P-P-I-I-I. Așa numesc lume, o carte. Adică să-i dați nume, știți voi. Max Infinit. Max Infinit. Oh, Infinit. Nu știu ce prostie asta. Scuzați-mă, lume bună, mama mea. Tot mă prinde de... Știți voi. Știți voi. Mă prinde de... De nimic. Însă... Au. Nu vreau să ne activez niciodată viteză și nici nu-mi pasă de ea. O să stau aici, cu capul și să mă cac. Am adormit. Am zis foarte clar că mi-am pălat nimic. La plătire. Stau, bă. Nu merge telefon, du-i în pui mei. Dacă nu merge... Merge numai pe calculator, să știți, aveți grijă. O să vă bage oare în el sau nu? Mai bine mă bag în castel, că nu știu de ce mi-a pus computerul acolo. Laptopul ăsta mereu e deschis și mă enervează.
De data asta nu e deschis. Trebuie? Cum să scrie Staurus? Imediat. Dă să pun. Ah, da. What the fuck? Nu ce la pământ. Știi ceva? Trist. Au, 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 au. Au, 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 au. Bună lume, bună, eu am fost Panetic Claudioan. Sper că v-a plăcut acest episod. Foarte scurtuleț, nu știu ce să fac. Reluăm! Să termin. Ce dacă se aude și încet? Eu sunt... Eu îmi cheamă Panetic Claudioan. Panetic Claudioan și sper că v-a plăcut acest episod scurteț de părinții mei ăștia nebuni care tot îmi zic să fac eu chestii. Nu întrebați. Lume bună. Pe. Asta a fost pentru deci nu pot să pronunț cuvântul țigan. Reluăm. Deci nu i-am dat. Chiar nu i-am dat. I like it, move it, move it. I like it, move it, move it. I like it, move it. De ce cânt chestia asta? Știi ceva? Eu! Reluăm! Asta a fost numai pentru azi, sper că v-a plăcut, nu uitați dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și vreți să-mi strângă, cred că 10 sau 1000 de like sau 100, nu contează, să facem așa multe like-uri și eu să vă las.